Aproape de nori, chiar în comuna Ponoarele, zbor în deplină siguranță cu tiroliana. De asta pot beneficia cei mai curajoși dintre turiștii care vin să viziteze frumusețile naturii din zonă. Tiroliana este un mijloc de transport care se efectuează prin alunecarea de-a lungul unui cablu care leagă un punct de altul. Își ia numele din Tirol, o regiune din Alpi care se încadrează în Austria și Italia. Inițial, acest sistem a fost folosit pentru transportul mărfurilor peste văi sau râuri abrupte. În această perioadă sunt mulți turiști care vizitează comuna Ponoarele? Da, pe timpul verii sunt destui de mulți. E o zonă foarte plăcută pentru ei. Sunt interesați în general de zona aceasta, Podului Dumnezeu, peștera? Da, sunt foarte interesați, vin foarte mulți turiști, mai ales la pod și în toată zona de Amehedințului. Iar la Tiroliană se avântură atât adulții cât și copii? Exact, copiii de la 2 ani până la cel mai bătrân andat la vârsta de 74 de ani. Această activitate este ideală pentru iubitorii de viteză și senzații tari. Tiroliana îți permite să aluneci în siguranță pe un cablu întins peste gol datorită unui scripete pentru a te bucura de senzația de a zbura și de o panoramă excepțională. Pentru această activitate trebuie să ai o stare fizică bună, să nu ai o problemă cardiacă, să nu fii epileptic, să nu ai asp și să nu fii însărcinată. Turiștii veniți în comuna Ponoarele care au încercat această formă de distracție ne-au spus că sentimentul este unul de nedescris. Adrenalina, fericirea, peisajul văzut dintre nori din Tiroliană au completat perfect tabloul unei vacanțe reușite.